la primul nostru episod. Da, nu, de fapt nu primul nostru episod. Al doilea nostru episod de Epic Battle Simulator 2. Și știu că dacă mă întrebați de ce al doilea, ne-am mai jucat noi și am mai făcut nivele, dar pe alt telefon. Adică pe alt dispozitiv. Asta ne jucăm pe alt dispozitiv. Da. Și am lăsat foarte multe de astea, așa că o să ne jucăm așa. De aici. Și da, deja am 1000 de conți, deci pot să-mi pun ce vreau. În afară de epice. Epicele încă nu le am. O să cumpăr eu primul epic. Deci eu vreau cu al 4-lea epic, adică acesta care vedeți voi roșu. Na, acum ce să faci? Că are minigun, logică aș vrea. Uite și de ăla. Oricum. Cu ce o să jucăm noi? Să vedem. Ce-am găsit! Ce-am găsit am o să fie. Ia uitați. Zac. Asta e. Ce? Dar nu pune cum vreau eu. Dar nu... costă 400 de ani, nu mai îmi pune. Să mă mai uit și cât costă. Și acum spun... Toporișc. Gata. Iată ce facem, bravagii. Let's go la traco, nebunele! Ia, trage din nou. Dar nimeresc și o să moră. Mă, cum m-au golit. Ai. O să pierdem. Na. Defeated. Na, scuze cu reclama. Așa că, da. Da, am trecut de pauză. Pentru că nu vreau să mă plictisesc. Da, o să cam stergem. Bă, dacă merg. Da. Dar o să treacă ăstea ca prin brânză. Uite încă de aia. Putejaș, nu? Putejaș, musca. E singura speranță. Ăștia cu toporile s-ar putea să facă praf, dacă n-ar fi alea. Așa. Dați-vă pradă, hai. Hai mai... Ghin. Deci, hai să vedem. Level 9 sau level 10, nu știu, calculați voi. Ăștia au epică, bă, ăștia au epic, și-au pus epică. Da, dacă e și-au pus epică, eu îmi pun gigant. Pentru că-s mult, pentru că-s tari, ia uite. Ce pun? Gata, am pus gigant. Ia, de asta legendari face praf. Vezi? Mă mor 2 giganți deja. Nu mă mor. Bă. Să fac formație. Știu ce formație fac. Dar nu vreau să vă chinui timpul. Vreau să pun pauză. Tac. Așa. Ce să punem noi? Hai de viață, nu știu ce să pun. Da. Aici am. Punem numai de astea. Așa. Aia am pus-o din gheșeală, o să moară. La sfârșitul hărții le punem. Că... Gata, nu mai am bani. Aoleu, ăla din spate încă nu trag. Ăla din spate nu le nimeresc? Ce mai proastă idee.
M-a rămas numai ăsta legendar care îl omoară. Trage! Ai prea bun ăsta legendarul. Bă, ne-a dat atâția bani, hai să facem o grupă ca lumea. Deci. O de astea. Bă, nu. Nu știu ce să pun. Nu știu ce știu, am călcat să nu se gate bateria. O să mergem acolo de care nu se bateria. Da. $95. Da, da. Nu știu ce să pun. Asta e faza. Hai să punem 3 de ăștia cu 3 urși cu ciocan. Și ceva de 200. Nu, și 2 de ăștia. Ia uitați. Bă, cu și dau. Ia, dă și praștia, perfect. Hai să fie bine, să fie bine. Hai, 3 contra 1. Mai mult contra 1. Win, băieți! Level 10 completed. Și ia uitați-mi. Băi, băieți, ia uitați-mi. Scuze că am pus astea, n-am vrut să-i pun. Am unul? Na! Ăștia sunt foarte puternici și nu cred că știți ce fac. Ia uite. A! Nu știam că am de ăștia. Pe frate, ăștia au tur, numai pe ăștia pun. Să vedem. Praștea distruge turnul din prima. A, bă, dar știu că am de ăștia, numai pe mapa asta bagă turn. Naci, frate. Mă, ăia imediat. Și... Da, cam acesta a fost. Dați like, subscribe dacă vă plăcut.